Salut, eu sunt Alipin, iar astăzi jucăm pe Block City World, o mică tură de PvP. Este o serie nouă de jocuri și sper să vă placă. Stați așa. Bun. Block City World este un joc care merită descărcat. Îmi place chiar foarte mult. Interesant. Da, cum de ăștia dar PvP și exact este foarte interesant. Însă la mine are puțin lag. Să vedem, jucăm pe mapa cu vaporul, e preferata mea și încă să nu de dacă ajungi pe locul 1 la PvP, poți câștigi $100 și dacă pierzi pe Adventure, îți ia $10. Crush enemies get cash. Bun. O tură de mii de PvP are cam 3 minute, însă pe noi a dat cam de la mijloc. Ok, da, sunt atât de multe încât e cam greu, știi? Decât dacă ai avionul de armată, dar e foarte greu să dai, trebuie să fii primul pe mapă, să duci primul la loc, fiindcă se ia foarte repede și în plus se trage cu bombițe. Uitați ce s-a întâmplat. A venit avion peste noi și au murit răspuții. Ce este pe mapă? Nu merg să mă uite harta bine. Uite-mă la Spider-Man aici. Spider-Man. L-am omorât pe Spider-Man. Ok, uite și pe domnul. Unde te duci, bă? Unde te duci? De ce nu știi că ăla nu poate să fie pilotat? Ce dai, mă, cu pumnul în avion? Ce dai, mă, cu pumnul în avion? De ce tragi, mă, cu pușca în mine? Bun. Am omorât 2 persoane, dar se pare că persoana m-a omorât pe mine cu o bombă. Ok. Really, guy? Avem jetpack. Unde te duci, mă? Unde te duci, mă? Te duci pe sub apă, vreau să zic, ha? Ok, mi s-a terminat. Haha, am împușcat destule persoane. Dar faza proastă e că nu prea mai avem gloanțe, dar PvP-ul se va termina în curând și tipul ăsta chiar ține să fie omor de au. Bravo, mă, că ai dat cu bomba, ai murit și tu, am murit și eu. Nu e problemă, dar a fost cam neinteligent ce ai făcut, adică da. Stupid Jinx. Uite-l pe Spider-Man. Spider-Man, de când știe Spider-Man să zboare fără pânză? O să treacă cu bomba după mine să mă adăpostesc într-o cutie. Șmecher. Asta e baza militară. Ba nu e. Ok, haide să vedem. Mai sunt 6 secunde. Hai să urcăm, să vedem. Uite-l pe tip. Să ne punem țintă. S-a terminat. Am ajuns pe locul 3. Am omorât 3 persoane. Și cel mai bun, am omorât 8 persoane. Bun, și să vă arăt puțin cum este mapa de Adventure. Apoi voi încheia episodul. Ok, mapa de Adventure. PvP-ul necesită internet, dar mapa de Adventure nu necesită neapărat internet. Dacă sunteți într-un loc fără Wi-Fi, puteți să jucați mapa de Adventure, dar nu și cea online, pentru că playerii, bineînțeles, nu se poate juca. Adică playerii nu se va arate playerii. Bun.
Să vedem. Știu un loc pe mapa de adventure de unde se poate lua o motocicletă super șmecheră. Da. De unde se pot pilota, naviga pe vapoare și multe lucruri super. Dar habar n-am de ce se încarcă atât de greu, adică n-ar trebui. De obicei se încarcă super repede. Dar se pare că acum n-are chef să se încarce super repede. Hai să-l ștergem de la păstrări și să intrăm încă o dată în el. Ok. Ce n-ai? De ce mi-a... Da, ok. So... e o mapă șmecheră. Pe noul update avem vapoare și chiar și o mașină de pompieri. Stingem incendiile. Fie totul frumos. Pam, pam, pam. Și cu ăștia e o statuie în mijlocul orașului. Da, și cum zicem, un joc foarte interesant. Bun, să vedem când începe. Ok, probabil voi continua în seria de Minecraft. Cum să faceți o capcană cu copaci. Bun, hai să mergem pe lumea de adventure. Sper că acum să merg mai repede, să nu mai... să se încarce mai decent. Ok. I hope so. Cred că s-a încărcat dacă merge așa. Ba nu, hai băi. Bun. Da, deci o să vă prezint mapa de adventure într-un alt episod, dar atât a fost cu PvP-ul. Îmi pare rău că n-am putut să vă arăt și mapa de adventure, însă o să vă arăt probabil în videoclipul următor. Mulțumesc că m-ați urmărit, eu am fost Alice Gaming, iar ăsta a fost videoclipul meu. Pa, pa!